Fugiți pentru viața voastră! Pasărea ucigașă! Pasărea ucigașă! Papa Ștrumf! Strumfi cei mari, ce se petrece? Scapă-ne de dușmanul cu arii, Papa Ștrumf! Liniștiți-vă, micuții mei Ștrumf, e doar un porumbel poștaș. Porumbel poștaș? Adică Și ce face un asemenea porumbel, Papa Ștrumf? Un asemenea porumbel duce mesaje dintr-un loc într-altul. Știam eu! Dragă Papa Ștrumf, nu te-am mai văzut de foarte, foarte mult timp. Poți să-mi faci o vizită azi? Al tău prieten Omnibus. Mi-ar plăcea să-i fac o vizită prietenului meu Omnibus, dar mă tem că e prea mult de lucru în sat. Poate altă dată. Bine, dar merit să-ți iei o zi liberă, Papa Ștrumf. Da. Nu ar fi moarte de Ștrumf dacă pleci o zi. La o adică, Papa Ștrumf, sunt eu aici, totul va fi ștrumfit exact cum vrei tu. Pe toți Ștrumfii mă duc. Spală ferestre, curăță hornul, freacă oalele, freacă podelele. Vreau să învăț magie, nu să gospodăresc. Ce mai e? Un colet pentru stăpânul Gargamel. Nu e aici, al iau eu. Ce-o fi înăuntru? La mulți ani, Gargi. Cu drag, mami. Parcă s-a spart ceva. Mai bine să arunc o privire. Oh, hei, ce-o fi chestia asta? Wow! Trebuie să fie un aparat cu care se extrage esența. Vino încoace, Azrael. Pis, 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 pis. Merge! Cât timp e plecat Papa Ștrumf? Eu, Ștrumful cu ochelari, voi avea grijă ca fiecare Ștrumf să-și facă treaba cum se cuvine. Monsieur Ștrumful ochelari, cum îți place noua mea capodoperă? Păi nu prea ca lumea. Culorile alea nu sunt tocmai ștrumfești, Ștrumfule pictor. Adică nu sunt suficient de evidente. Dacă vrei să știi părerea mea, problema ta este că ești prea inhibat, dacă mă gândesc bine. Pentru numele Filistinului îți arăt o ție inhibiție. Unii ștrumfi nu apreciază o critică constructivă. Hei, auzi, Ștrumfule cu ochelari, am nevoie de ajutorul tău. În sfârșit, un ștrumf care le recunoaște calitățile de expert. Nu reușesc să desfac panglica asta. Iac. Păi, e foarte simplu. Foarte amuzant, Ștrumfule glumeț. Asta e cea mai tare chestie. Gata, așa ar trebui să stea. Ștrumfule sportiv, Ștrumfule sportiv, e complet greșit. Ca asistent personal al lui Papa Ștrumf, eu știu cel mai bine cum trebuie să fie. Și zic că buștanul mai mic trebuie să stea la supra. Ștrumfule cu ochelari. Au! Așa te porți tu cu asistentul personal al lui Papa Ștrumf? Asistentul personal al lui Papa Ștrumf? Cum pariu că știu o mulțime de vrăji. Ștrumfesc lemne de foc pentru Ștrumful sportiv. Ștrumfesc lemne de foc pentru Ștrumful sportiv. Vai de mine, Ștrumfule cu ochelari, te simți bine? Arăți ca palid. Scuzați-mă, domnule, dar mi se pare că vă cunosc de undeva. Nu mă mai recunoști? Sunt eu, Ștrumful Pleguț, prietenul tău, amicul tău. Îmi pare bine de cunoștință, domnule Ștrumf Pleguț. Vai de mine, Ștrumfule cu ochelari, cred că ți-a întâmplat ceva cumplit. Mai bine să te duc înapoi în sat. Nu, te rog, nu-ți bate capul prea mult din cauza mea. Da. Prăjitura mea și cu ștrumfure o să readucă albăstrala în obraj. Îți mulțumesc, domnule Ștrumflacom. Sunteți sigur că ăsta e Ștrumful cu ochelari? Parcă a dispărut cu totul ceea ce îl făcea să fie cu adevărat Ștrumful cu ochelari. Monsieur Ștrumful cu ochelari și-a pierdut esența. Drept să spun, îmi place mai mult așa. Da, știu și eu ce să Da, zic. și mie. Nu-ți mai aduce aminte de nimic, Ștrumfule cu ochelari. Ne spuneai întotdeauna ce zicea Papa Ștrumf mereu. De ce? Eu nu aveam să vă spun nimic gândit de mine? Ba da, o mulțime. Tu ai scris toate citatele alea ale Ștrumfului cu ochelari.
Ștrumful din mână valorează cât 2 ștrumfi din tufiș, doar dacă nu e vreun ștrumf cu ochelari, caz în care valorează cât 10 din tufiș. De ce aș fi spus eu asta? N-are nicio noibă. Oh, e groaznic! Ce-ar fi să faci o plimbare prin sat? Poate ți amintești ceva? Monsieur ștrumf cu ochelari, ce părere ai despre noua mea capodoperă? E drăguță. Drăguță? Dar ce spune de culori? Culorile sunt drăguțe. Drăguțe, drăguțe! Mi-am petrecut toată dimineața ștrumfindu-mi sufletul ca să fac pânza asta. Cerul e tare drăguț. Crem de la crem, e prea de tot. Sunt un ratat. Hai, salut, ștrumfule cu ochelari, am o surpriză pentru tine. Nu trebuie să-ți bați capul, domnule ștrumf glumeț. Vai de mine, am stricat-o. Îmi pare tare rău, domnule ștrumf glumeț. Hei, a fost o glumă, nu pricepi? O farsă. Hei! Nu se poate așa ceva. Noul ștrumf cu ochelari face probleme ca și cel vechi. Da, dar are mult mai puțin haz. Cuvântul care caracterizează este plicticos. Mie mi-e dor de vechiul ștrumf cu ochelari. Ștrumfule plecuț, du-ne la locul unde l-ai găsit. Poate reușim să ștrumflăm ce s-a întâmplat cu el. Vă rog, nu vă mai frământați pentru mine. Șt, ce-a fost asta? Stai să vezi când i-ai arătat vraja mea lui Gargamel, cel pe jumătate copt. Deci asta pățești ștrumful cu ochelari. Sfinte vei de albastru, dacă nu facem ceva, Monsieur ștrumf cu ochelari va rămâne pentru vecie fantoma ștrumfului cu ochelari, asta vrem? Nu! Atunci trebuie să-l salvăm. Cine e pentru să zică ui? Ui! Atunci, haideți, confrați ștrumfi, să-i recuperăm esența dragului nostru ștrumf cu ochelari. Da! Un aparat de extras esența? Dar cum funcționează? Fii atent aici, Gabi. Are niște posibilități incredibile de a face rău. Ce e în fiola aia albastră? De-abia așteptam să mă întreb. Cum spunea mereu papa ștrumf? E un ștrumf. Esența unui ștrumf. Aș putea folosi să scot bani. Ba nu, am să beau. Trebuie să am fiola aia. Îmi pare rău, Gargi, dar am și eu planurile mele. Am să o folosesc să aflu toate vrăjile care le-am învățat de la papa ștrumf. Broscoi mic, vreau fiola aia chiar acum. Ce spuneai? Măcar îmi poți da esența lui Azrael? Sigur, de ce nu? Păzea! Repede! Ștrumf! Pun eu mâna pe ei! Nu pe mine, idiotule! Ai grijă! Hei, unde s-au dus? Sunt în sac! Ce facem, ștrumfule sportiv? Asta facem. Ce? Păzea! Acum e șansa noastră. Hei, mi-au luat viola! După ei! Strâmb, dăm viola! Gargamel! Pune mâna pe el, scropul! Țin de bine, ștrumfule bleguț! Era gata. Acum tot ce avem de făcut e să-i ștrumfim înapoi esența ștrumfului cu ochelari. Am înțeles, ștrumfule sportiv! Ștrumf, bleguț, când o să înveți să fii mai atent? Așa cum spune mereu papa ștrumf, uită-te pe unde ștrumf mergi. Dacă mi-ascultai sfatul, nu s-ar fi întâmplat nimic din toate astea. Oh, nu! Mă bucur să mă întorc acasă la micuții mei ștrumf. Nu se poate așa ceva, ce ne facem acum? Hai, papa ștrumf, bine că te-ai întors. Bine ai venit, papa ștrumf. Cine-i papa ștrumf? Ștrumfii cei mari? Sugerez să ștrumfim un recuperator de esență. Iac. Recuperator de esență? Asta e chiar culmea. Pe de altă parte, am și eu o sugestie deosebit de sclipitoare. Tăcere!
Da, Papa Ștrumf. Chiar așa eram eu? Micuții mei Ștrumf, am găsit în sfârșit calea să-i redăm esența ștrumfului cu ochelari. Oh, ce bine! Domnule Papa Ștrumf, chiar va trebui să fiu ca ei? Vei fi exact cine ești ștrumfule cu ochelari. Și așa și trebuie. Nu te teme, ștrumfule cu ochelari, noi suntem prietenii tăi. Da, super, ce bine, bravo! Cerc mistic și vraje bună, faceți-l bine și albastru pe Ștrumf. Ștrumfule cu ochelari, ești iar vechiul meu prieten? Ștrumf blegoț, oricât de mult aș ține la tine, câteodată pui cele mai prostești întrebări din lume. Ăsta e cel mai drăguț lucru pe care mi l-ai spus vreodată. Bine ți-ai revenit, Ștrumfule cu ochelari. În cazul ăsta se impune să mâncăm o prăjitură. Mi-a fost tare dor de tine, Ștrumfule cu ochelari. Confrați Ștrumf, sunt de-a dreptul copleșit de această cascadă de afecțiune. Și acum că vă dați seama cât de mult mă iubiți și aveți nevoie de mine, mă aștept să mă tratați cu mai mult respect. Mai mult decât atâta, mă aștept. Ce bine e acasă.